frumoasă peste sate și orașe, iar înserarea tainică albastră începe șoapta ei de vrajă. Poftim toată lumea aici, în acest restaurant frumos, că e nunta lui Eduard și Alinei, cea mai frumoasă nuntă de aici, de la Fălești. Așa să fie și cei care au reușit să fie printre primii care s-au sălătat cu mirele și mireasa, zic să veniți să pozați alături de ei, pentru că o frumoasă amintire de la această nuntă vor fi pozele care vor fi păstrate la un loc de cinste în familia lor. Deci toată lumea este invitată să pozeze alături de mine. Sunt atât de fericiți. Chipul lor radiază razele fericirii. Și ei își doresc ca nunta lor să ne inspire tuturor nouă aparențe de basm. Eu deja sesizez că plutește pe aici prin sală un aer magic și ne inspiră nouă tuturor să ne bucurăm de zâmbetul mirilor. Iar acum, onorați oaspeți, invităm mirii pe ringul de dans să-i aplaudăm și, într-adevăr, să-i privim cât sunt ei de fericiți. Amintire, drumul e însăvezit, doar speranța-n fericire, doar speranța n-a murit. Simt căldura, văd nuanța unui nou lăuntric foc. Fericirea e speranța, e speranța în noroc. În lume nu au asemănare. Nemuritorul Cupidon, zeul dragostei, și-a făcut datoria de a împreuna pe acești doi tineri într-un buchet de o rară frumusețe. Iar scânteia dragostei lor ne vine prin mâna ocrotitoare a nașilor, ce au aprins aceste lumânări ca simbol al căldurii căminului familiar. Toată lumea să aplaude acest moment. Muzica răsună și natii conduc mirii către masa de sărbătoare. Este casă la o mare, mare sărbătoare pentru aceste două inimi mari. Doi lăstari frumoși de pom, două suflete de om au făcut azi legământ să trăiască pe pământ numai unul lângă altul, numai unul pentru altul, și cu lună de iubire ea mireasă și el ire. Avem părinți gătiți, lăutarii scusiți și nănași care merită laudă, merită rugăciune nașii. Acum, desigur că oferim cuvânt nașilor să ne binecuvânteze masa, iar dumneavoastră, între timp, să aveți paharele pline. Замуж хочу, да ты не бойся, я все оплачу, надену белое платье, пойти танцевать, а ты противно все зовешь кровать. Хочу я замуж хочу, да ты не бойся, я все оплачу, надену белое платье, пойти танцевать, а ты противно все зовешь кровать. Аллилуйя, аминь, променяя на такую риту золотую. Я говорила мама, и решила сколько предложила, убила году. Белый, синий, черный, розовый и красный, конечно, неприятно, но все с тобой ясно. Золотая рыбка, золотая
Nu știu, mănănire, hai bățâvă. Hai, scârbă la casă de stat. Numai eu ți-ți leagă. Numai eu ți-ți leagă, uite-ți spun. I-am dat mâna stângă de la inimă, ți-o-i spune. Și te așteaptă și ai dar și-ți trebuie mâna. Da. De așa e luat. Și asta e asurat. Dacă e bine ceva în palmă, să ne aurești cine e dejiță, eu aș vedea mai bine. Cum? Ce ai făcut? Ia că te limitați, ce pădezi, capul? Hai! Unde ai fost? Cum așa? Nu-i că nu înțeleg. Alina, ți-i drag? Ia uite. Ce-ai făcut până mă ai cântat? Ce-ai făcut? Cum așa? Alina, ia, ce-i șoc, nu-i poți zi. Alina. Ce-o pățit cu paninile? Ce-ai pățit cu paninile? Cine-i doamne ți-a? Da pot să te ascult eu acum. Da. E cu paninile, dar știi că Alina se supără. Asta e chipul ai pus pe gânduri, da? Paninile. Și dacă Alina se supără tare, să ghiță, dar mai încet, o scrie. Paninile, lasă asta la o parte, Alina, rău se supără. Hei, paninile, vine în paște rău, așa mică. Paninile, stai ura, gata, pentru că să vorbim cu Alina, că... Ia să ne judici cineva, ia să ne judici, Alina, lasă prănească acasă. Și zici, Alina, prănești acasă. Paninile, deci unde? Vezi că Alina s-a supărat. Și trebuie să faci. Că sled. Ce trebuie să fac și eu? Să-ți ceri iertare. Cum mai să-ți ceri iertare? Alina, îmi ierți? Nu. Paninile, trebuie să cazi în genunchi și să-ți ceri iertare. Păi de și la altă. Paninile, poți să cazi în genunchi. Numai să smerești în fața lui. Să cereți iertare. Da. Scuze. Mă ascult. Să n-ați mai fac. N-ați mai făcut. Ia spune mai tare tipia. Iubesc. N-am auzit. Iubesc. N-am auzit. N-am auzit. Iubesc. Și scuze-mă. Scuze. N-am auzit. N-ați mai peretă și niciodată.